Salutare lume și bine v-am găsit la regăsit la un meci de Skyblock din Minecraft. O doar meciul acesta. Da, e Sky... E block party, dar în fine. Doamne! Am picat. Dar nici nu s-a dărâmat ăla și am picat. Bug. Pune pauză. Da, punem pauză până să înceapă aceea. Pauză. Și am revenit. Și am revenit. Zic în locul tău. Ai, da. Asta e. Pleacă, mă. 5. Ăsta. Pam, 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 Unde e? Uite-l. poate picai ca unul. Că ăla era. Ăla eram și închideam registrarea. Da, închideai ce mai, puneai pauză. Ah! Poți să mergi liniștit. Am picat. What? Și am picat și aici să termin episodul. Na, nu mai vreau să se